Într-un oraș liniștit din sudul Statelor Unite, trăia o fată pe nume Jasmine Carter, singura fiică a lui Robert Carter, proprietarul uneia dintre cele mai vechi și respectate ateliere de încălțăminte din piele din zonă. Mama ei, Diana, a murit la scurt timp după naștere, lăsând-o pe Jasmine, bebelușul, în grija tatălui său și a recei milostenii a sorții. Însă, în loc să primească toată dragostea unui tată, Jasmine a crescut sub umbra lui Elaine, mama vitregă cu care Robert s-a căsătorit câțiva ani mai târziu. Elaine o vedea pe Jasmine doar ca pe o povară, o amintire amară a femeii care a fost înaintea ei. Afecțiunea ei era rezervată doar fiicei sale, Vanessa, care a crescut răsfățată, arogantă și crudă. Viața în acea casă pentru Jasmine era un ciclu de treburi, umilință și singurătate dureroasă. I se refuza educația corespunzătoare, era izolată de prieteni și făcută să se simtă ca și cum nu ar fi aparținut nicăieri. Singura ei consolare venea de la Nana Grace, menajera loială a familiei, care o îngrijise pe Jasmine încă din copilărie. Nana Grace economisea în secret câțiva bani din salariu pentru a-i cumpăra Jasminei caiete de schițe și creioane colorate, singurele lucruri care o făceau să se simtă cu adevărat vie. În ciuda greutăților, Jasmine nu a pierdut niciodată speranța. În adâncul inimii, credea că dacă va rămâne puternică, dacă va îndura fără a ceda, atunci într-o zi viața îi va oferi ceva mai bun. Se agăța de visul că într-o zi soarta se va schimba, că undeva, în depărtare, un miracol o aștepta. Ceea ce Jasmine nu se aștepta să descopere era că miracolul ei ar veni mascat sub forma unei înțelegeri întunecate, una care o va vedea vândută ca o datorie neplătită. Toamna, familia Carter a început să se destrame. Atelierul de încălțăminte din piele, cândva mândria orașului, deținut de Robert Carter, se destrăma. Comenzile scădeau, mașinile se stricau și muncitorii începeau să plece în valuri. Dar adevăratul motiv nu era economia. Era un secret întunecat pe care Robert îl ascundea de ani de zile, dependența lui de jocurile de noroc. Pentru a-și acoperi pierderile tot mai mari, împrumutase o sumă considerabilă de la un bărbat pe nume Damian Brooks, un nume care făcea chiar și bărbații maturi să se simtă neliniștiți. Damian nu era doar un om de afaceri bogat. El conducea o rețea de împrumuturi subterane de temut. Și cu el, fiecare împrumut venea cu un preț crud. De data aceasta, prețul era Jasmine. Elaine, mama vitregă a Jasminei, a aranjat totul. Cu o dulceață rară în tonul ei, a așezat-o pe Jasmine jos și i-a pictat o imagine a datoriei și sacrificiului. I-a cerut să servească temporar ca menajeră în domeniul lui Damian, în schimbul siguranței tatălui său și a onoarei familiei. Doar câteva săptămâni, a șoptit ea. După ce tatăl tău îi va plăti, te vei întoarce acasă. Mânată de dragoste și devotament față de tatăl ei, Jasmine nu a protestat. Chiar dacă instinctul ei îi spunea că ceva nu era în regulă, a dat din cap în semn de ascultare tăcută. Tot ce dorea era să salveze atelierul, moștenirea mamei ei. Dar Jasmine nu avea idee că în spatele porților uriașe ale conacului lui Damian, viața ei urma să fie rescrisă într-o poveste fără scapare. Mașina neagră s-a oprit în fața unui conac vechi, ascuns adânc într-un vast teren deschis, unde vântul șuiera printre rândurile de copaci ca secretele din întuneric. Jasmine Carter își strângea mâinile pe genunchi și înghițea greu în timp ce privea spre poarta de fier uriașă. Metalul rece era împodobit cu viță de vie ornamentată. Șoferul s-a întors spre ea. Te așteaptă înăuntru, a coborât, cu mâinile tremurând. Locul acesta nu semăna cu nimic din ce cunoscuse vreodată. Nu era cald, nici familiar, doar o tăcută liniște apăsătoare. Ușa principală scârțâi deschizându-se, dezvăluind un bărbat bătrân, chel, îmbrăcat într-un costum negru, care i-a făcut o mică plecăciune. Sunt domnul Joe, îngrijitorul. Vă rog să mă urmați. Jasmine a dat din cap, fără cuvinte, târându-și valiza în timp ce mergeau pe un coridor slab iluminat, plin de tablouri antice și lumini tremurânde. Au intrat într-o sală mare, unde un bărbat stătea cu spatele la ei într-un fotoliu din piele, în spatele unui birou mare din stejar. Nu e nevoie de prezentări, a spus o voce adâncă și calmă. Știi deja cine sunt, Damian Brooks. Jasmine a înclinat capul. Da, domnule, sunt aici să lucrez. Nu este nevoie de vorbe de complezență, a răspuns el, fără să se întoarcă. Domnul Joe îți va arăta camera ta. Vei începe munca mâine.
Totul s-a întâmplat atât de repede, încât Jasmine aproape că nu a avut timp să gândească. Pur și simplu a dat din cap și l-a urmat pe domnul Joe pe scările sinuoase. Camera ei era la capătul celălalt al etajului 2. Când ușa s-a deschis, Jasmine a gâfâit ușor. Era spațioasă, un pat mare, un dulap larg și o fereastră care dădea spre grădina de jos. "Aceasta este camera ta," a spus domnul Joe cu amabilitate. "Lasă-mă să știu dacă ai nevoie de ceva." După ce a plecat, Jasmine s-a prăbușit pe pat, ținându-și mâinile împreunate. Nu era o închisoare, dar nici nu era libertate. Liniștea era prea perfectă, prea stagnantă. Nu știa ce o așteaptă în această casă, dar un lucru era sigur. Asta nu era slujba de menajeră pe care Elena i-o promisese. A doua zi dimineața, Jasmine s-a trezit de vreme și a început să caute bucătăria. Spre surprinderea ei, era un spațiu culinar modern, plin de aparate pe care nu știa cum să le folosească. "Cum să gătesc cu asta?" murmura ea, uitându-se fără rost la aragaz. O voce a tăiat aerul ca un cuțit. "Plănuiești să dau foc casei mele?" Jasmine s-a întors brusc. Damian stătea în ușă, cu brațele încrucișate, ochii fixați asupra ei. Începând din acea dimineață, totul s-a schimbat. În loc să o certe sau să o ignore, Damian Brooks a pătruns în bucătărie. Și-a suflecat mânecile și a început să gătească. Jasmine a rămas înghețată, neputând să-și creadă ochilor. Bărbatul temut din fiecare zvon al orașului tăia calm legume, fierbea apă și o ghida pas cu pas, nu ca un creditor dur, ci ca un profesor surprinzător de răbdător. "Și pentru a folosi aragazul electric," a spus Damian cu tonul său calm. "Nu întoarce prea tare. O atingere ușoară este tot ce este nevoie." Jasmine a dat din cap în liniște, ascunzându-și surpriza. O urmărea cu atenție. Mișcările lui erau precise, comportamentul calm, iar instrucțiunile clare. Și totuși ochii lui nu încetau să o observe, ca și cum ar fi căutat ceva în fața ei, ceva familiar. Zi după zi, în timpul meselor simple împărtășite, Jasmine a început să vadă pe altcineva în spatele măștii, pe cineva singur, pe cineva care fusese rănit. Apoi, într-o seară, după antrenamentul său, Damen și-a dat jos cu nonșalanță cămașa pentru a se schimba și Jasmine a zărit o cicatrice lungă care se întindea pe partea stângă. Acea cicatrice, respirația i-a tăiat-o. Era exact aceeași formă, aceeași poziție ca a ei, o amintire ascuțită din incendiul care aproape că i-a luat viața cu mulți ani în urmă, când și-a riscat viața pentru a salva un băiețel dintr-o cabană aflată pe malul unui lac. "Nu se poate," a șoptit Jasmine, dând înapoi cu un pas. Inima îi bătea cu putere, ca și cum ar fi încercat să scape din pieptul ei. Camera părea să se încline. Prea multe gânduri, prea multe amintiri, toate se năpusteau asupra ei deodată. Damen s-a întors încet, surprinzându-i privirea larg deschisă. "Ai spus ceva?" Jasmine nu a putut vorbi. Buzele ei s-au deschis, dar nu a ieșit niciun sunet. Ochii ei s-au întâlnit cu ai lui, căutând, amintind, rupându-se. Amintirile s-au năpustit în mintea ei ca valuri care se zdrobesc. Ar putea el chiar să fie acel băiat? Jasmine nu a putut dormi în noaptea aceea. Se foia și se răsucia pe patul moale, gândurile ei erau amestecate. Acea cicatrice, acea voce, acei ochi, toate acestea o duceau la o amintire pe care nu o uitase niciodată. Își amintea clar ziua ploioasă de acum mulți ani, când o mică cabană de pe malul lacului a luat foc. Prin fumul și flăcările de foc, Jasmine a alergat fără frică și a salvat un băiețel care plângea. Împreună au sărit în lac pentru a scăpa. Înainte de a se despărți, i-a spus: "Trăiește bine și dacă ne vom întâlni vreodată din nou, amintește-ți acest cuvânt, Orian." A doua zi dimineață nu a mai putut să țină totul în ea. A trebuit să vorbească cu Damian. El stătea în grădina din spate, cu ochii semi-închiși, ca și cum ar fi fost adânc în gânduri. Pe măsură ce Jasmine se apropia, inima îi bătea cu putere. "Damian," a spus ea încet. El și-a deschis ochii. "Ceva nu este în regulă?" a întrebat el. Jasmine a ezitat. "Am o întrebare. Când aveai vreo 8 ani, ai fost vreodată prins într-o cabană lângă lac? Te-a salvat o fată?" Damen s-a ridicat brusc. Fața i s-a schimbat. "Tu? Cum știi asta?" Jasmine a pus mâna pe stomac, acolo unde cicatricea ei încă mai rămăsese vag vizibilă. "Pentru că eu am fost cea care te-a salvat." Liniștea a umplut aerul. Apoi, dintr-o dată, Damian s-a ridicat încet, s-a apropiat de ea și i-a ridicat ușor mâneca, dezvăluind o cicatrice. Privirea lui a rămas fixată.
Bian, a șoptit el. Ai spus acel cuvânt când ne-am despărțit. Lacrimi i-au umplut ochii Jasminei. Ești tu. Chiar tu. Și în acel moment, cuvântul care adia ușor prin flori și cu pământul de sub ei nemișcat, trecutul și prezentul s-au întâlnit din nou. După acea dimineață fatidică, nimic nu a mai fost la fel. Jasmin și Damian nu aveau nevoie de multe cuvinte. Ochii lor spuneau 1000 de povești. În timpul micilor mic dejunuri liniștite, după amiezilor petrecute în grădină și serilor liniștite sub lumina galbenă caldă a unei lămpi, distanța dintre ei a început să dispară. Jasmine nu mai era speriată de Damian. În locul fricii au crescut curiozitatea, admirația și, în cele din urmă, ceva mai adânc. Damian era diferit, de asemenea. Se închisese în el însuși de ani buni, dar de când Jasmin venise, gheața din jurul lui începuse să crape. Râdea mai mult, vorbea mai mult și, surprinzător, a început să-i vorbească despre un vechi vis de a deschide un atelier de artizanat unde copiii ar putea picta, modela sau pur și simplu s-ar simți în siguranță. Într-o seară, stăteau sub veranda, privind un cer plin de stele. Crezi că întâlnirea noastră din nou a fost predestinată?" a întrebat Jasmin, vocea ei blândă ca briza. Damen s-a întors către ea. Nu cred în coincidențe. Tu ce crezi?" Jasmin a zâmbit ușor. Dar dacă acesta este destinul, cred că știu motivul." Ce motiv?" a întrebat el, privindu-i ochii. Ca eu să învăț să am încredere și tu să înveți să iubești." Damen nu a răspuns. A întins doar mâna și i-a luat-o ușor. Fără cuvinte, doar vibrația liniștită a căldurii care trecea din palma lor în cealaltă. Sub lumina argintie a lunii nu mai erau străini, ci două piese care se potriveau în sfârșit. Mai rămâneau doar 3 zile până la logodna dintre Jasmine și Damian. Conacul voia de pregătiri. Flori, lumini, muzică liniștită. Totul părea perfect. Jasmine nu se simțise niciodată atât de fericită. Dar furtunile nu o lăsau niciodată să se odihnească mult timp. În acea după-amiază, când încerca rochia de mireasă, o servitoare a bătut la ușa ei. Doamnă Jasmine, cineva ți-a trimis un cadou personal. Au cerut să ți-l livrezi direct. Jasmine a deschis cutia mică. Un miros dulce și puternic a ieșit din ea. Viziunea i s-a încețoșat. Camera se învârtea, apoi întunericul. Când s-a trezit, Jasmin s-a găsit legată, cu gura închisă și întinsă pe un podea rece. Locul era dureros de familiar. Vechea casă de familie. Ușa ruginită s-a deschis. Pasul care a intrat a fost nimeni altul decât Tania. Chiar ai crezut că vei avea un final de bazm? A șuierat ea. A ieșit din peisaj acum. O să iau eu locul tău. Damian nici măcar nu va observa. Jasmin s-a zbătut împotriva legăturilor, ochii ei arzând de lacrimi. Dar Tania doar a râs și a trântit ușa. Înapoi la conac, mătușa mei devenise neliniștită după ce nu o văzuse pe Jasmin toată seara. A sunat la domnul Walker, care nu a pierdut timp. Ceva în instinctul său i-a spus unde să caute. Au ajuns la vechea casă. Ușa din față a scârțâit. Vântul urla prin obloanele sparte. Părea abandonată până când domnul Walker a auzit un sunet slab venind de sub podele. Sub sol, a spus el ascuțit, tanta a luat o lanternă. Coborârea era abruptă și rece. Când au forțat ușa veche de fier, Jasmine zăcea acolo tremurând, legată, aproape conștientă. Tata, plângea ea, în timp ce tatăl ei se grăbea să o elibereze și să o țină strâns. În acea noapte au adus-o înapoi la conac. În momentul în care Damen a văzut-o, nu a spus niciun cuvânt. A fugit și a tras-o într-o îmbrățișare strânsă. Sunt bine! Sunt acasă!" a șoptit Jasmin. A doua zi dimineață, în grădina din spatele conacului, mirosul florilor înflorite umplea aerul. Dar inima lui Jasmin era apăsată de greutatea trădării. Tania fusese prinsă în noaptea precedentă și acum era sub o vigilență strictă, așteptând custodia poliției. Jasmin s-a apropiat încet de ea. Fata, pe care o numea cândva soră, stătea acum în rușine și tăcere. De ce, Tania?" Vocea Jasminei tremura, dar privirea ei era fermă. Tania s-a uitat în sus, ochii ei goi. Pentru că tu aveai mereu ceea ce eu nu aveam. O familie, iubire, pe Damian. Așa că ai fost dispusă să riști viața mea pentru asta?" Vocea Jasminei s-a spart de durere. El nu te-ar fi ales pe tine dacă aș fi avut o șansă reală. Tania a scuipat. Ești doar norocoasă. Jasmin a inspirat adânc. Nu, nu sunt. Am fost abandonată, tratată ca și cum nu aș fi existat în propria mea casă. Dar nu am căutat răzbunare. Am ales să iert până ieri.
Tania a privit în jos, tăcută. Nu poți fura iubirea cu forța. Iubirea adevărată nu vine niciodată din frică. Cu acestea, Jasmine s-a întors și a plecat, lăsând-o pe Tania nemișcată. În cele din urmă, forțată să înfrunte adevărul și greutatea amară a propriei sale eșecuri, a trecut timpul. Jasmine a devenit pictoriță. A deschis un mic studio lângă lac. Ceea ce odată fusese singurul loc liniștit din copilăria ei, acum picturile ei, vibrante și emoționale, începeau să capteze atenția în lumea artei. Damen s-a îndepărtat de afaceri dubioase. A devenit un investitor legitim, sprijinind tinerii artiști, finanțând comunități locale și, cel mai important, petrecând mult timp cu Jasmine. Într-o după-amiază liniștită, Jasmine s-a întors la cimitirul, unde mama ei odihnea, purtând crini albi. I-a așezat jos și a atins ușor piatra rece. Mamă, sunt bine acum. Nu mai sunt frică. Mulțumesc că ai avut grijă de mine, chiar și atunci când nu știam. Lacrimile ei cădeau ușor, dar erau lacrimi de vindecare. Nunta lor a avut loc în mica grădină din spatele conacului, fără extravaganțe, fără spectacol, doar cei dragi, îmbrățișări calde și binecuvântări simple. Damen a ținut mâna Jasminei sub lumina blândă a după-amiezii. Ești sigură? Jasmine a dat din cap, ochii ei strălucind. Mai sigură decât am fost vreodată. Și s-au sărutat, nu pentru că era un început, ci pentru că, după toate furtunile, în sfârșit își găsiseră drumul înapoi unul către celălalt. Trecuseră ani de la nunta liniștită din grădina din spatele casei lor. Viața Jasminei și a lui Damian a rămas simplă, dar plină de iubire. Fiecare zi, un nou pas în construirea casei lor, a familiei lor, a păcii lor. Jasmine devenise o artistă recunoscută. Picturile ei erau expuse în orașe precum Paris, Tokyo și New York. Totuși, a ales să rămână în micul oraș care i-a fost martor atât la durerea cea mai adâncă, cât și la cea mai mare bucurie. Damian, cândva un împrumutător de bani cu inimă rece, se transformase într-un investitor responsabil, concentrându-se pe sprijinirea tinerelor talente artistice și a afacerilor bazate pe comunitate, totul datorită unei promisiuni de a trăi mai bine. Pentru Jasmine, compania de încălțăminte a lui domnul Walker fusese, de asemenea, revitalizată, devenind acum o afacere de familie bazată pe comunitate. În sfârșit, el a avut șansa să corecteze greșelile din trecut și a ajutat la împlinirea visului pe care soția lui decedată îl avea pentru fiica lor. În acea după-amiază, Jasmine stătea lângă lac, cu o cutie de vopsele pe genunchi. Lângă ea, fiica lor de 5 ani, cu ochii mari și obrajii rumeniți, schița stângaci. Damen stătea câțiva pași în spatele lor, citind o carte. Privirea lui se ridica ocazional către cei doi, cu un zâmbet liniștit pe buze. Mama, am colorat bine?" Jasmine a zâmbit și i-a dat un păr de pe frunte fiicei sale. E frumos. O pictură nu trebuie să arate reală, trebuie doar să se simtă reală. Fetița a dat din cap. Damen s-a ridicat, a mers spre ei și a pus cu blândețe o mână pe umărul Jasminei. S-a uitat la fiica lor, cu ochii strălucitori, fără frică, și i-a dat un sărut ușor pe frunte. Cu mulți ani în urmă, fusese un băiat pierdut, rupt și furios. Acum era acasă. Jasmine s-a uitat la lacul liniștit. Aceasta fusese cândva locul în care alergase să scape de lume. Acum era locul unde își construise lumea, alături de cei pe care îi iubea. Iubirea nu dispare niciodată cu adevărat. Ea doar așteaptă curajul de a crede în ea din nou. Și uneori, familia nu trebuie să fie perfectă.